Ce faci tu? Jessie, ce faci cu ea? Nu, bine, ce probleme aveți? Nu, bine. Pune-te pe... Nu, bine. Nu. Patru nebuni. Nu, bă, așa. Așa. Floyd, ești un porc. Măi, piticule. Vai, Dulcis. Nu, bine. Nu, uite, Floyd, ăsta nu-i cu toate acasă. Ce faci, Floyd? Dar nu, e mintea copiilor. Uite, Floyd, ești de toată forma zăpăcitule. No, vai, Doamne, hai că de ce o țin cu asta? Pitic, piticul.